Salutare, prieteni! Cu voi este Sebastian și astăzi noi vom juca în Cacheta Strană Nezuceala în Standoff 2. Da, prieteni, da. Ну что, приятель, хайде să facem asta. Как вам мой скинчик? Прикольненький? Да, я знаю, какой прикольненький. Так, шинкаиста, да, este prикольненький. Cel mai tare de aici îmi place asta. Hopa, da, îmi place. Voi scrieți în comentarii ce skin din aici vă place. Bine, prieteni, haide prima dată să începem să ne jucăm. Play! 2 la 2, haide! Prieteni, și vă spun, mulțumesc că noi avem de-amul 3 abonați! Da! Avem 3 abonați și eu vă ofer foarte multe mulțumire că am 3 abonați. Dar voi ce? Știți cât am avut? Правильно, am avut un abonat, da! Peste câteva luni, de-amu am 3 abonați, vă spun foarte frumos. Va pisani cine s-a abonat pe canalul meu. Haide așa, cine se abonează pe canalul meu, în comentarii să-mi scrie. În comentarii să-mi scrie dacă are și el canal, să-mi scrie cum se numește canalul și eu a să mă abonez pe el. Da, prieteni, a să mă abonez pe canalul lui Patpișichi. Da, prieteni, da? Aha, da. Ia spune, da. Da, ia vezi, codul, da. Tac. Haide să începem să ne jucăm. Так, prieten. Opa. O, primul. Yes! Opa! Bravo! Eu, кстати, am câștigat. Am o steluță. Rockplay, da, mă numesc Rockplay. Tac, am o steluță, primul eu, o steluță. Tac, următoarea. Luăm asta, da. Ei, tu! Opa! Tac. Дымовая штучка. Ce ai pus dымовая штучка? Opa! Не попала. Hai să nu ne abijăm, că oricum am o steluță. Tac, prieteni. Opa! Să-mi iau odată ăsta. Tac, aici suntem. Ei, tu! El e noob sau ce? Pro? Da? Pro. Tac, mă duc la fledul lui, că nu-mi place tare în standoff să ne răzdelim. Că mereu noi lucruțică preigrim. Pierdem, adică, care preigrim. Ce cu limba mea? Nu știu a spune normal, tac. 2 la 2, da, la. Bravo, участнику meu. Давай. Opa. Так, уни. Так, уни. Пока ну оказалось. Ой, я который. Давай. Здорово. Ai văzut cum am făcut. A doua steluță e a mea. Prieteni, răbărnați-vă. A doua steluță e a mea, da? Hai, să iei asta. Eu am ia skinul meu preferat. Da, nu l-am aici. Nu, eu alt skin ăsta. Da? A să abonează? Hai să abonez, давайте. Și nu o să abonez. N-a să abonez, nu bine? Și stai pe loc, și unde te-ai dus? El a zburat undeva, tac.
Pe dânsul l-a omorât. Давай. Ох, ну, били, приятель. 2-2 пока. 2-2. Идем на счет равный. Пока am 2 steluțe și противnicul de la mine tot are 2 steluțe, da? Știți? Și asta. Nu trebuie nimic. Ah, opa. Opa. Cum? Cu bomba ei. Cu bomba. Eu am crezut că am câștigat noi. Nu da, prieteni. Hai să mi luăm asta. Da? Противник. Приятель, abonați-vă pe canalul meu. Abonați-vă. Мне будет приятно. Приятно мне будет. Так, 2 steluțe пока. Cine se abonează, înscrie în comentarii. Știți cine se abonează, scrieți în comentarii dacă aveți canal, apoi scrieți naзвание și eu mă abonez pe el. Scrieți. Eu chiar să mă abonez și să vezi încă un abonat pe canal asta, să fiu eu. Da, prietene, вы не послышались. Магазин, ребята, ну ты киди. Так, хопа, не обороняла. Так. О, домовушка. Ах, тукун, ты спать, ах. Ты спать, а. 2-2 пока. 4-3. 4-3, да? Мы лидируем пока. 4-3 noi avem. Gata. Noi acum ne schimbăm cu locurile. Da. Acum eu să am bombă. Haha. Tac, mi iau ăsta și mă duc la... să-mi pun bomba. Opa, mă duc să pun bomba. О, смотрите, какая красивая бомбочка. О, пока unul minus. Unul minus a făcut. Есть. Bomba-i pusă. Eu am crezut. Și bună, eu am crezut că e противnicul meu. Da, e drugul meu, da? Уни, плещ, а? Уни, плещ. Ах! Перезарядка asta, дичи! Давай. Да перезарядка asta. Dacă nu avem перезарядка, era ca să... Trebuie cu nojicul, вообще să mă duc la dânsul, a? Trebuie cu nojicul, Так. To e bomba, dă încoa. Bombă. Bine. Так, pe aici să mai uit, să văd dacă bine mă duc. Stau. Bine mă duc, da. Unde te duci, Da bomba să o pui, ha? Unde te duci? Opa, e că Opa. Iar перезарядка. Din cauza... eu am skin-ul și ăla. Eu am skin-ul verde. Так. Mi-a furat skin-ul sau și? Ei, tu dă-i bomba. Că tu nu știi cu dânsa să используешь, a? Ого, câte patroane ies dintr-un выстрел. Da. Ой-ой-ой, слепота! О, бомба. Mulțumesc за бомбу. Я l-a nimerit. Deși. Zăptă bomba ne-a snio. Iar lui, dar deși. Dar nu bomba. Bine, prieteni. Eu пока aici să stau și așa mă uit. Dămavușca! Dar de ce puneți dămavușca? Nu înțeleg ce folos are. E ca slipata are folos, dar dămavușca deloc.
Deși dăm avușca noi. Unul cap i-am dat, dar... Eu nu înțeleg ce are folos de mavușca, dar cred că are folos, da? Are folos. Жаль că противnicul meu nu pot să omori. Opa. Eu l-am nimerit, da. Scrieți în comentariu, eu l-am nimerit, prost eu n-am înțeles. Давай. Ia încă drept. Bravo. E наконец-то. Так, luăm bomba. Care bombă? Luăm... Eu am 2. Ei are 4, 3, dar eu numai 2. Trebuie... Надо исправить надо это. Это надо исправлять. Eu nu sunt noob aici. Da, cum? Eu prost, dar nu înțeleg. Bravo, nu... Хотя el. Nu. Cum credeți să câștige el? Eu cred că nu prea. Cum? El cheater? Cum? El în cap nici nu s-a... Cum el asta a făcut? Nu înțeleg și cu joaca asta. Tu cum asta ai făcut, a? Cum? Cum asta ai făcut? Tu nici nu geni te-ai țelit. Ori la mine o lăgăit, ori care cheater. Așa nu știe nică. Stai, nu. Este! Ой. На всякий случай eu ножику. Că cine știe și așa pe aici. Cum? Bine? Prieteni, asta cumva t-am făcut, dar nu știu cum eu am crezut ca să cu nojul ca să mă... Так, спокойно. 1-1. Hai te rog. Я волнуюсь пока. Я волнуюсь. Унij. Cum? Da cum? Timpul a expirat, Timpul a expirat, de atâta. Nu am putut. Так, 1-1, iar eu cum? Cum acum să câștig? Dacă aici mă ascund, păca, eu cred asta și Anica. Yeah! Da, și el, și el. Da. Da, prieteni. Eu asta am făcut, nu zato 3, normal. Haide. La. Наконец-то. Bine, prieteni. Pentru asta să cuncim. Hai mai repede. 400, normal, prieteni, normal. Să vedem cât medalea să-mi dă.
15? Numai 15. Nu bine, cu voi a fost Sebastian, abonați-vă pe canalul meu și pa, pa!